Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Eu mă numesc Darius și canalul meu se numește Noizio. Și astăzi avem parte de un nou joculeț pe canal. Ăsta se numește It Takes Two, e nevoie de doi și este un joc pe PlayStation care se joacă în doi. O să vedeți imediat despre care-i faza. Nu uitați să dați pe butonașul de like și pe butonul de subscribe. Acest joc este disponibil pe PlayStation 4 și pe PlayStation 5 și pe Nintendo și cred că și pe Xbox. Dar că haideți să mai stăm foarte mult la vorbă și vă mai spun din nou să apăsați pe butonul de like și pe butonul de subscribe. Și haideți să vedem. Asta este unul dintre cele mai frumoase jocuri pe consolă. Parcă stați așa să dau mai tare înainte. Așa, bun. Deci asta este intro-ul. Da? Deci noi suntem părinții cuiva. How's your day? Great. The toaster broke and Rose refused to eat her vegetables. How did it go at the dentist? Ăștia suntem noi. Ăștia suntem noi, doar că... O să vedeți voi despre care-i baza. No, it was today. I'm working tomorrow. But it's Saturday. I know. I've got to work overtime. You have to do that every week? Oh, Cody, I'm not in the mood for this discussion again. Hey, Rose needs both of us, okay? That's not fair. Using her. I'm not using her. I'm just stating a fact. Why don't we just go ahead and tell her that we're divorcing? Oh, just like that? Yeah. May, this isn't any... Let's not tell her. Let's stay friends instead. Let's stay friends forever. I love you, Cody. I love you too, May. Asta este fetița noastră. Și noi din perspectiva acestor caractere o să jucăm bine, nu o să arate chiar așa. Și uite, trebuie să-și aleagă. Unul o să fie o fată și unul o să fie un băiat. Bun, trebuie să-și selecteze. Doar că acum habar n-am ce fac. Așa, bun. Și a început. Hey, honey, can I just take Elephant a second? Alright. Ăsta e un elefant. Rose, honey, you know we love you, right? Yeah? And sometimes that means that we have to do stuff that isn't always very fun. What we're trying to say, darling, is that... Așa, am uitat să vă spun ceva. Jocul ăsta, It Takes Two, e nevoie de 2, dar eu o să-i zic It Takes Two. Durează 12 ore! Da? Și după cum v-am mai zis, e pe PlayStation 4 și pe PlayStation 5 și pe Nintendo Switch și cred că și pe Xbox, doar că da. Și acești tipi au terminat în 9 ore. Doamne. Eu ziceam că SpongeBob e lung, dar că ăsta e mult mai lung și o să vedeți pe unde o să ajungem. O să ajungem prin diferite locuri. Și ăsta e cel mai frumos joc, unul dintre cele mai frumoase. Well, Mum and Dad, we've decided to go our separate ways. Ce mă? A zis că mama și tata se despart. Ce mă? Da, asta va fi ideea jocului. Okay. Ok? Can I go and play in my room? Mă duc să mă juc în camera mea. Yeah. Da. Bineînțeles. A zis că o să se despartă. Ai, castelul ăsta mai mare. Ok, l-a pus acolo și aceste păpuși din nou. Unde se duce? Ok, se duce undeva. A, și le pune aici, cred.
Ce carte asta? Dr. Hakim, you have to help me now. They Deci have to aș- stay together. Vorbește cu o carte. Look, it says here, love is work, see? You have to work on it. You can't just give up. Mom, Dad, I wish you could be friends again. O să fiți prieteni din nou. Ok, plânge. Și pică. Și acum am intrat în pielea personajelor. Ok, deci ăștia suntem noi. Deci, să vă spun mai pe scurt, noi suntem părinții acelei fete. Și acea fată a făcut o vrajă cu această carte și ne-a pus în aceste caractere. Doar că nu cred că asta ar fi real, în viața reală. What is this? Ce e asta? Oh, help! Hello! Help! Cody, I'm trying to sleep. Cody, vreau să dorm. Hey, is that you? Ei, sunt eu? Ești tu? Cody! Why do you look like a blob of clay? Why do you look like a wooden doll? Ce ni s-a întâmplat? Look. Oh no! Look at that. What have you done? What? Ce ni s-a întâmplat? Why do you always blame me? Huh? Yes. Why do you A, always blame me? cartea aia! Oh, What is that? Ce e aia? I'm Dr. Ai Hakim, cartea pe care a făcut worldwide vraja. bestseller and an expert Doar că acum on love. vorbește și are ochi și Your se daughter mișcă. purchased me. She was lucky. I was the last copy because I was selling the best. I kept millions of copies and now I will help you to get together again. This is definitely a nightmare. Asta și e un coșmar. M-a aruncat să mă trezesc. Nu! O, Oh, May! May? May! May? Oh! Oh, you're back! Oh my God! You can't wake up here. Exactly! Okay, Mr. Deci cred că suntem într-un vis. So, how do you wake up? Cody, Ne putem May. găsi. You're Cody, here to May. fix your relationship. Așa ne cheamă. Ăsta cred că e Cody și asta cred că e May. Că le sună numele ca ar fi o fată și un băiat. Just fixed it. Yeah. We're divorcing. Noi suntem niște păpuși de lemn. Eu acum realizez. Help you fix your relationship. Chapter 1. Fix your relationship. Plus. Asta e capitolul 1. Fix your marriage. Jocul ăsta este pe capitole ca idee, da? He's like a mountain. You do it like Stați așa. Vreau să verific ceva. Bun. May, it's Rose. May Rose. Let's get to her. She must know what's going on. Butterflies floating in the mountains like lovebirds. You know what I'm saying? Hello? Hello? Ok, bun. Și am intrat în pielea personajelor. How do we... Vedeți că aici avem caracterul fată și aici avem caracterul băiat. Get up to her. Și tare este că jocul ăsta a fost făcut în 2021 și are ecranul împărțit în două. Adică pe vremuri era așa, acum în viitor se joacă online, dar că e foarte tare. We can't reach them. We're tiny. Well, let's find a way. Dash, pe pătrat dai dash. Ăsta, jocul ăsta e disponibil numai pe ăsta zi. Ce? Whoa, May, they're alive. What is going on here? Ce se întâmplă aici? No clue. But whatever's going on, we can't lower that staircase without those fuses. Trebuie să mergem la ea. They just
They just ran away. I mean, did you see them on their little fuse legs? Worry about that later. Let's just bring them back. Bun, deci trebuie să luăm... Deci pe pătrat dai dash. Hey, my body feels weird. Because you're made Mama, eu nu știu în ce parte să mă uit. fuses. Hey, don't you Pur feel și simplu, weird? dacă mă uit în ambele părți, amețesc. A bit stiff, Same here. but it's getting better the more I move. Da. Hope so. Oh, Bodhi, will you please Deci nu focus? contează ordinea acolo, vă zic eu. Let's get those fuses. Asta trebuie să facem și noi. Wow. Oh, get back here! Vino înapoi aici. Mamă, și putem și sări. I don't like the sound of that. Me neither. Mamă, deja se întâmplă foarte multe chestii și suntem la începutul jocului. I am. Ouch. Back. A, putem băga viteză. În jocul ăsta, ca idee, ați văzut și voi acolo la început cum caracterul fată a murit. Ei bine, poți muri în jocul ăsta, doar că revin apoi, nu ca pe Roblox de ai murit și pur și simplu se aude uf. Aici revin într-un mod interesant. Ok, eu mă uit la caracterul băiat. Ca idee și eu am jocul ăsta pe PlayStation 5, doar că e foarte greu să filmezi. Uite, vedeți? A murit. Mamă. Doar că e foarte greu să filmez pe PlayStation, vă zic eu. Vede, și băieții știu ce să facă. E bun, se duce aia. Trebuie să venim amândoi. Mamă! Help! Wow! Hey, May, did you see my flip? Let's do it again. A murit și el. We're not here to do flips. Oh no, you're right. This is serious. We're hunting fuses with legs. All right, this is the last one. Let's put it in. Deci să-l punem. Stai ultimul. A, și s-a... Așa cum putem. Să dăm de asta, liniștiți. Oh, perfect. Perfect. Să mergem. Mamă! What just happened? Ce s-a întâmplat? Those damn fuses. Oh, May, there she is. Rose! Rose. Rose, Așa o cheamă. darling. Not you again. Oh, move out of the way, you stupid book. Yeah, get out of the way. I need to go and talk to my daughter. Just your daughter? Oh, you talk like you own her. Ask yourself, can you really own the people you love? Just let us through. Come on. I will. But first, there's someone I want you to meet. Cha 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 cha. Ta-da! Oh, what the hell Ce is e that? asta? Why do I recognize your voice? Me? Oh, what? No, we've never met. Sorry. Looks a bit like Am a uitat să vă vacuum. zic că jocul ăsta sunt și boși. Because it is your vacuum cleaner. Yo, vacuum, ¿qué pasa? You know who this guy is? Let me tell you, this is Cody. You know, the guy who suck up all kinds of crap in your stomach. Oh, no, that's That's you! You ruined my bowels with all that crap! crap. What? I was just sucking up dust. That was it. Just. That's disgusting. Oh, look, there it is. Mamă, ce-a scuipat, mă? You call that just? Well, I mean, you know, some of it, it's. So that's why it broke down. It was your fault. Oh, And you promised him you'd fix me! thank you. Instead, you put me away for life in here! Mamă, ne-a tras.
dat să ne batem cu ăla. You want to get back to Rose? Yes. You want to talk to your daughter? Yes. Then you need to climb the vacuum together. Come on. Why are you doing this to us? Because you two must learn collaboration. That's not our strong point. Aha! You know, collaboration is the key to a successful relationship. Huh? Collaboration. You understand? Now, see you later. Hasta la vista. Good luck. Right now. Crazy book. This would never have happened if you hadn't broken it. Yeah? Well, this would never have happened if you had fixed it like you promised. Well, I didn't know we'd end up in a place where all vacuum cleaners are alive. Well, now we are. Huh? Maybe we're stuck here forever. Forever? No way. We're getting a divorce. Yes, I know we're getting a divorce, but we can't do that unless we get back into our real lives. Okay. Let's climb that damn vacuum cleaner. Deci trebuie să mergem prin găurica aia I wonder where misterioasă. that annoying book even came from. He said Rose bought him. Well, he doesn't sound like a book she'd buy. Ui, More like a pretentious self-help book you'd buy. You know, se self-help books duce? are very important to some people, okay? Forget about the book. Let's get to Rose. mamă, pe unde trebuie să mergi? Am murit. Ah, e jocul ăsta chiar că trebuie să Oh, try not to drop me. Ce ți-a făcut asta? Ah, ți-a activat ăla să se ducă în sus. Mamă, ce tare! Oh my god. Din ce știu, foarte mulți oameni se plângeau de asta, că caracterul fată sare foarte aiurea. Am văzut foarte mulți oameni că se plâng de chestia asta. Dar și nu... Da, știm asta, că poți să dai XX dash. Cum îi spuneam eu, XX dash. Oare trebuie să merg? Nu, pe asta. Păi stai. Ah, ok. Trebuie să mergi pe acolo, să te duci așa, să schimbi direcția ăstuia. Vezi, e foarte complex. Și acum ăsta bate încolo. Și acum trebuie să intri pe acolo. Și tu trebuie să te duci acolo și asta ce ți-a deschis? Ce e asta? Intri acolo. Mamă! That was kind of fun, Ce e actually. asta? Not bad. After you. Don't let go. Ce e asta? Face ceva acolo. A, fiți atenți că acolo trebuie să mergem noi. Ah! Ok, deci trebuie să... Ah, am înțeles. Așa, bun, el se duce acolo și pe... Nu, acolo! Acolo! Ia să vedem. Așa, bun. Îi dați seama. Și fiți atenți că e asta... Așa, bun. That was totally worth it. Yeah. Mamă, dar... Îmi place jocul, ideea e decentă, doar că... Nu știu de ce zic așa, pentru că e foarte tare. Nu, nici nu știu în ce parte să mă uit. Este ecran împărțit în doi. Eu mă uit în partea băiatului pentru că... Na, când m-am jucat eu jocul, eu m-am jucat cu băiat.
Ok, trebuie să se ducă pe acolo. Și să vedeți doar ce final are, că eu l-am finalizat. Țin minte perfect aici. Țin Just minte time your perfect. jumps. Stați așa să verific ceva. Așa. Oh my god. Oh. Ok, bun. Deci dacă mă uit la ecranul ăsta, împărțit în două, pur și simplu amețesc. Ok, mă uit în partea fetei. Sau nu, în partea băiatului. Ok, deci. Bă, așa, bun. All right, give it a whirl. Fugi. Că aluneci. Ui. Ok, și ăsta peste acolo. Apare cu triunghi în acest joc. A, și el trebuie să facă fix aceeași chestie. A, și se deschide acolo. Doar că la el merge automat. We made it over. Yeah, let's keep A, ce moving. mă? Getting closer to the top. Bă. Așa, bun. A. Ok, deci trebuie să facă chestia asta la viteză, pentru că dacă ăsta... Da, exact. Deci trebuie... Ăsta te împinge și ăsta te atrage. Și dacă te atrage, bănuiesc că ai să mori. Bun, a reușit. Și acum cred că... Exact, trebuie să facă aceeași chestie. Ok. Bă! Dă de mane... Ah! Bă, dar își bate joc de el sau ce? Wow! Fix... Deci, oameni buni, dacă vă jucați jocul, fix cum sari, el trebuie să... Așa, bun. Deci fix cum sari, el trebuie să îți miște ălea. Dacă vă jucați jocul. Is this a fire hazard? Ok, bun. Nu suntem într-o zonă cu chipuri acum sau cu ceva tehnologie? Fiți atenți că trebuie să iei ăsta de aici. Am uitat și eu unele părți când m-am jucat jocul, doar că nu vreau să vă stric vouă surprizele. Am uitat și eu unele părți, doar că... Oh! Știam. Am uitat pe cal. Așa, bun. Ce e? A prins lumină. Bun. Puzzle-urile din acest joc sunt foarte tari. Deci băiatul știe pe unde trebuie să meargă și fata nu știe. Adică bine, fata între ghilimele, pentru că probabil că amândoi sunt băieți, doar că da. Ui, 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 ui. Ui. Ajungem la ăla. That was a little too much. Poate că nici ei nu știe. Așa. Route 3, find main.
Da, eu m-am prins. Vedeți ce vă zicea cu caracterul fată sare aiurea? Adică mulți oameni se plângeau, doar că mie mi se pare că sare foarte ok. Asta mi se pare mie. Frate, tu... Așa, bun. Așa, bun. M-am prins. Trebuie la viteză. Tu apeși și se ridică aia, unul dintre voi trebuie să se ducă așa. Tu să te duci repede acolo. Da, faza este că aici ar fi fost bine dacă ar fi fost 3. It takes 3. Cum ar fi să existe? Ok. Da. Partea asta o țin bine minte. Așa, și aici cred că trebuie să sari sau da? Cred că trebuie să sari. Deci te duce într-o parte diferită. Da, trebuie să te duce într-o parte diferită. Asta, bă, nu te duce în aceeași parte. Hey, get down here, vacuum! We can use some of this dust and other stuff. Ok, cred că mingile astea trebuie să le dea în gură la ăla ca să gen să moare. Măi! Doamne, trebuie să le dai în gură! Așa, în gură, în gură, pune în gură. Bun, e suficient. Trebuie să împing aia. Ce ar trebui să împingi chestia asta? Deci... Oh, am ajuns unde era ăla. Asta-ți așa, să văd ceva. Destroyed my digestion! And you put me away to rot in here! Now you will both die! No, wait! I can still fix you. I can make you work again. No more lies! No, she's right. She's an engineer. A really good one. You are very good. Ha! Hey, vacuum! Are you really gonna believe that, huh? Because I would not. Don't listen to him. Once I get my real body back, I can fix you. Oh, is that so? Ok, bun, haideți să dau skip. Că o să înceapă un boss fight. Bă, ce se întâmplă? Okay, I'm out of here. See you later. Good luck. Mă rog, haide. Și acum trebuie să ne batem cu el. Vedeți acolo bara de viață. Avem și noi bare de viață. Eu știu ce trebuie făcut. Trebuie să aspire rachitele astea și forma celălalt să îi tragă în el. Vedeți? Da? Să puțin, dar nu de tot. Oamenii, nu știu câte rachete trebuie. Nu mai știu. Mă, cât damage
Așadar, French vacuum do ce this. să astea? Mi-a luat aproape jumătate din viață. Ok, dă rachetele. Mamă, cele mai multe le-a dat acolo. Ok, câte apocasele? Bolovan? Serios? Bolovan? What's in there? I don't see your fire blanket. Ok, nu trebuie să stea sus, pentru că... Ok, bun. A dat destul de multe. Îl bat. Pur și simplu îl bat. Ok, bun. Dă cu rachetele. Ok, bun. Mamă, i-a luat toată bara de viață. Hey, he stopped. Time to finish Where are you this. taking those? Avem un apăsat. Do you think this is too much? Kind of. But he tried to kill us. Trebuie să-l Sorry there, omorăm. you. I-a luat tot. A explodat. Mamă. Damn vacuum. Come on. We have to find Rose before she leaves. I hope she knows what's happened to us. Well, she must know something. I mean, she made these dolls. She made these? Yeah. Well, why did she make them look like us? I don't know. Why didn't you tell me about them? Why would I? She's a kid. She plays with all kinds of Ok, stuff. zic că trebuie să ajungem la rău. So, well, come on, let's find her. Ok, bun. Și aici vom pune punct acestui prim episod din It Takes Two. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și eu m-au data viitoare. Pa, pa!